puncte procentuale la inflația prognozată pentru acest an de 3,5%. De altfel, prețurile la energie electrică și termică s-au scumpit deja la începutul acestui an, în timp ce la prețul gazelor declarațiile autorităților sunt contradictorii. În luna ianuarie, secretarul de stat în Ministerul Economiei, Tudor Șerban, declara că prețul gazelor naturale va crește în luna aprilie, iar persoanele cu o situație materială dificilă vor fi sprijinite la plata facturii. La scurt timp, însă, reprezentanții Autorității Naționale de Reglementare în domeniul energiei au negat informația, susținând chiar că prețul gazelor naturale ar putea fi menținut pe tot anul 2010 dacă nu vor fi temperaturi extrem de scăzute pe o perioadă îndelungată și în lipsa unor probleme cu sistemul de transport. Prețurile gazelor plătite de consumatorii din România sunt cele mai reduse din Uniunea Europeană, plasându-se la 50% din media Uniunii. Anul trecut, prețul plătit de populație pentru gaze naturale a scăzut cu 8%. Un nou val de scumpiri se va abate asupra sistemului farmaceutic. Prețul medicamentelor compensate pentru bolnavi cronici se va modifica. Peste 5,5 milioane de pacienți români cu boli cronice vor plăti de la 1 aprilie în medie cu 40% în plus pe medicamentele compensate dacă proiectul de contract cadru al Casei Naționale de Asigurări de Sănătate va fi aprobat de guvern, spun reprezentanții producătorilor de medicamente. Potrivit proiectului de contract cadru al Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, schema de compensare a medicamentelor ar urma să fie schimbată de la referențierea pe generic, denumire comună internațională a substanței conținute de medicamente, la referențierea pe clasă terapeutică, ceea ce înseamnă că Casa Națională de Asigurări de Sănătate va compensa cele mai ieftine medicamente dintr-o clasă terapeutică. Dacă noul contract cadru va fi aprobat de guvern, compensarea Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, care este în prezent de aproximativ 50% din prețul medicamentelor, va fi redusă atât de mult cât unii pacienți vor fi nevoiți să plătească aproape întreg prețul medicamentului. După sindicaliști, sunt mai hotărâți ca niciodată să iasă în stradă și pensionarii. Nemulțumirile lor sunt strict legate de valoarea punctului de pensie, coplata în sănătate și reducerea numărului tichetelor de tratament. La jumătatea lunii aprilie, pensionarii vor decide dacă mai continuă protestele, fiind nemulțumiți de valoarea punctului de pensie, de coplata în sănătate și de reducerea numărului tichetelor de tratament. Președintele Federației Naționale a Pensionarilor din România a declarat că în Consiliul Național a fost decisă declanșarea protestelor, deoarece membrii forului nu se pot resemna cu situația în care se află. Majorarea burselor, creșterea bugetului pentru tabere sunt doar câteva din doleanțele studenților care au decis să declanșeze protestele în întreaga țară. De asemenea, Uniunea Națională a Studenților din România este nemulțumită de faptul că nu a fost consultată cu privire la legea educației. Uniunea Națională a Studenților din România începe protestele în fața sediului Ministerului Educației, cerând majorarea burselor, creșterea bugetului pentru tabere, aceștia fiind nemulțumiți că nu au fost consultați cu privire la legea educației. Uniunea Națională a Studenților din România își menține poziția față de recentele măsuri luate de Ministrul Educației, Daniel Funeriu, și anunță că reprezentanții săi vor protesta zilnic între orele 13-14 în fața sediului Ministerului Educației, iar de miercuri în mai multe centre universitare din țară, Craiova, Timișoara, Iași, Bacău, Reșița, Târgu Jiu, Brașov, Galați, Petroșani, Ploiești, pentru apărarea drepturilor studenților din România, potrivit unui comunicat al Uniunii Naționale a Studenților din România. Pachetul verde va fi o disciplină obligatorie în unitățile școlare. Oficialii Ministerului Mediului doresc să extindă activitățile de ieșit în mediu, de a arăta cum se colectează deșeurile în mod selectiv. Ministrul Mediului, Borbeli Laszlo, vrea ca în școli să se implementeze un așa numit pachet verde prin care protecția mediului să devină disciplină obligatorie. Să schimbăm și materia care să predă, în sensul în care să aibă cât mai multe activități interactive de ieșit în mediu, de a arăta cum colectezi deșeuri în mod selectiv, a declarat Borbeli. Criza economică și-a pus amprenta și asupra editurilor de carte școlară. Acestea nu mai au bani să retipărească manualele pentru anul școlar 2010-2011. Editurile de carte școlară au anunțat la colocviile Uniunii Editorilor din România că nu mai au bani să retipărească manuale pentru anul școlar 2010-2011 din cauza bugetului insuficient alocat de Ministerul Educației pentru achiziția acestora și solicită Ministerului o piață liberă a manualelor. Potrivit editorilor, din cauza bugetului
insuficient alocat de Ministerul Educației, care a scăzut de la un an la altul, și a mecanismului de achiziție, care încurajează licitarea prețului sub cheltuielile de producție, s-a ajuns ca Ministerul să aloce circa 2 euro pentru cumpărarea tuturor manualelor necesare unui elev. Acest lucru se produce în ciuda faptului că, în Europa, cheltuiala medie pe elev este de 30 de euro pentru materiale didactice. În aceste condiții, editorii de carte școlară din România au anunțat că nu mai au bani să retipărească manuale pentru anul școlar următor și solicită Ministerului Educației și Guvernului o piață liberă a manualelor, în care statul să subvenționeze doar achiziția de manuale pentru copiii ale căror familii au venituri foarte mici. Luna curățeniei s-a demarat în întreaga țară. Comisarii gărzii de mediu au în vedere modul în care primăriile și cetățenii fac igienizarea de primăvară. Garda de mediu a început verificarea modului în care se selectează și colectează gunoaiele. Instituția avertizează că este o obligație pentru primării și pentru cetățeni să separe hârtia, plasticul, sticla și să le arunce în locurile special amenajate. România trebuie să închidă în următoarele 4 luni 22 de gropi de gunoi neautorizate și să respecte legislația europeană. Să recapitulăm titlurile celor mai importante știri Partener TV. Foc de armă pentru reținerea unor contrabandiști ce intenționau să introducă ilegal în țară 10.000 de pachete de țigări. Un copil a ajuns la spital după ce a fost lovit de un cal. Un bătrân din municipiul Morei, județul Dâmbovița, a fost găsit carbonizat în propria casă. Un bărbat sub aburii alcoolului a plecat la plimbare cu mașina. La Cavnic a avut loc cea de-a 7-a ediție a Lenkerului. La Cavnic se schiază bine în toiul primăverii. În munții Buceci a crescut pericolul de avalanșe. Acestea au fost știrile Partener TV. În continuare rămâneți la rubricile Sport și Meteo și, în ultimul rând, Faza Zilei. La revedere!